Cine-i Digweed? Cine e Digweed? Dumnezeu, cine să fie Digweed? Digweed e foarte house. A fost progresiv, a fost trance, a fost tribal, a fost electro, acum Digweed este house. Mai underground sau e 100% mainstream? Digweed nu e nici underground, nici mainstream. Underground pentru mine și pentru John, sunt sigură, reprezintă petrecerile ilegale de acid house din anii 90. E imposibil de filmat. Underground-ul e în spatele aburilor. Cântăm și mie ceva de la Digweed. Cum spuneam, vor să ajungă și ei mainstream. Mă distrez, prieteni. Și ce să cânt aici? Poftim? Ce să cânt aici? House, ce să mixează Digweed, super tare. A doua oară, Crystal, la Digweed. Și cine e Digweed? John Digweed, un DJ. Nu știu ce mixează, ascult de foarte puțin timp Digweed, dar îmi place destul de mult, mixează destul de tare. Nouă ne place muzica. Hai să cântăm amândoi. Nouă ne place muzica. Și ce muzică ne place nouă? Digweed în special. Când ajungi mainstream, foarte multă lume vine la tine doar pentru că ai un nume. Revenim. Underground.